această rochiță pe care o voi purta seara. O rochie de seară. Un ilic de pe dos. O pereche de pantaloni scurt de seară. O jachetă. Un top. Da, mami. O pereche de blugi. O bluzică. Și o șapcă. La bebelin vine ăsta. Da, mami. Asta vine un pereche de pantaloni. Da. Bluzica de la el. Un hălățel de baie cu urechiușe. Pereche de pantalonași. Trebuie să frumoasă. Trebuie să ai frumoasă. Șosețele. Încă un body. Pereche de pantalonași. O pereche de pantalonași. Da, gurică. Iar pantalonași. Iar pantalonași. O cămășuță elegantă. Un body, mânică scurtă. Da, apropii. Așa. După care iar un body. Da, ești fericită? Ești fericită? Fericită. Pantalonașii de la cămășuță. Desa frumoasă. Și un plover. Așa. Și acum vreau să vă arăt produsele de make-up. Acum vreau să vă arăt și produsele de make-up pe care le voi lua cu mine. Să vă arăt în această geantă de la farmacie. Și vine așa aici, compartimentată cu pensulele. Compartimentată, dar nu se vede atât de bine. Compartimentată cu pensulele. Și să vă întorc camera să vedeți toate produsele pe care... Aceasta este gentuța pe care vreau să o iau cu mine. Și astea sunt produsele pe care le voi pune chiar aici. Dar nu știu cine sunt. Acum vreau să vă arăt și produsele de make-up pe care le voi lua cu mine. Să vă arăt în această geantă de la farmacie. Și vine așa aici, compartimentată cu pensulele. Compartimentată, dar nu se vede atât de bine. Compartimentată cu pensulele. Și să vă întorc camera să vedeți. Așa. Paletă de culori. Așa. Încă o paletă de culori. Încă o paletă mare de culori. Așa. Un demachiant. Șamponelul și gel de duș la un loc. Al lui Bebelinu. Ceară de sprâncene. Dă mai aproape. Așa. Cremă de dat pe față. Un fond de ten. Încă un fond de ten. 2 uleiuri de păr. Încă un fond de ten, BB cream. Un tuș de ochi. O cremă de ochi. Un luciu de buze, un ruj roșu intens. Niște pensule de make-up. Și să vi le arăt pe toate. Așa. Încă una. 2 rujuri. 2 creioane de buze. Un rimel. O loțiune de corp pentru Bebelin. Un burețel. Și astea e un iluminator. O paletă mică de culori. Și un bronzer. Așa.
bursă demachiante și de altfel o perie pentru păr. Așa. Și cam atât. Veniți mai aproape să vedem tot ce ține aici. Astea am uitat să le pun așa aici, toate să le aranjez frumos. Așa. Fiind toate aranjate. Fiecare recipient sau compartiment, cum spuneți voi. Și creioanele. Și nu le putem să le punem aici. Nu e o regulă. Așa. Și cam asta e. Voi ce spuneți? Credeți că le-am aranjat corect? Voi cum le aranjați? Voi cum le aranjați când plecați în vacanță? Dați un like, subscribe, un comentariu jos și vă aștept la următorul nostru vlog într-o mare călătorie. Vă pup și vă aștept acolo. Vă pup!